iubiți frați și surori, prieteni ai Cuvântului Lui Dumnezeu, mă bucur să fiu împreună cu dumneavoastră în această dimineață. Mă bucur să fiu la această sărbătoare frumoasă. Amin? Cred că Domnul vă iubește tare mult să putem să fim nu doar prezenți, dar ca și biserică să vedem 5 suflete care sunt gata să urmeze pe Domnul și în apa botezului. Iubită biserică, este harul lui Dumnezeu. Și este binecuvântarea lui Dumnezeu să putem să vedem că Domnul și astăzi mai lucrează. Și Domnul să fie slăvit. Amin? Vă aduc salutul bisericilor baptiste din comunitatea noastră de Sibiu, unde slujesc cu ajutorul lui Dumnezeu. Și ne bucurăm să avem așa o biserică ca așa dumneavoastră împreună în comunitate. Mă bucur tare mult că tot m-am rugat lui Dumnezeu ca Domnul să aducă o trezire. Nu știu dacă sunteți ca și mine, dar eu cred că dacă tot trăim ultimele zile, să fie ale Domnului. Și mă uit în comunitatea noastră și m-am bucurat și aseară și ieri dimineața am avut întâlnirea cu comunitatea noastră și m-am întâlnit cu câțiva dintre păstori și m-am bucurat să aud despre ei că Domnul lucrează. Că sunt biserici care se plantează. Numai ieri mi-a spus unul dintre păstori, zice, ne pregătim în toamna aceasta, lansăm 2 biserici. Mă bucur că și noi din Sighișoara mai plantăm o biserică dacă Domnul va voi. Suntem a 9-a biserică în jurul nostru unde plantăm biserici, pentru că aceasta este chemarea noastră. Să arătăm că Iisus Hristos este Domnul și singurul Mântuitor al lumii acesteia. Amin. Vă aduc salutul și din partea fraților colegi cu care slujesc, fratele Florin Borugă și împreună cu noi este și fratele Roland Senghioghi, care slujesc în dimineața aceasta. Unul este în Sibiu, unul este în Sighișoara și se roagă ca Domnul să ne dea har și nouă aici și Domnul să fie lăudat. Mulțumesc fratelui Cornel că mi-a dat și m-a invitat să pot să fiu prezent cu dumneavoastră în dimineața aceasta și mă bucur că Dumnezeu va binecuvânta cu slujitori duhovnicești. Slăvit să fie Domnul pentru lucrul acesta. Acum vă provoc să vă puneți centurile de siguranță, pentru că n-am așa de mult timp cum mi-am imaginat eu, pentru că trebuie să ne pregătim și de botez și aș vrea în dimineața aceasta să ne gândim în felul următor. Domnul Iisus Hristos își începe lucrarea și slujirea și așa cum știți și dumneavoastră, timp de 3 ani și jumătate a slujit și își începe slujirea cu botezul și își încheie slujirea spunând să mergem în toată lumea, să predicăm Evanghelia și să-i botezăm pe oamenii aceștia care vor primi pe Hristos. Vedeți, există 2 moduri extreme în care oamenii privesc botezul. Un grup spune că botezul este necesar pentru a ajunge în rai. Prin urmare, e un lucru important pentru ei. Și cealaltă extremă, care spune că botezul nu este așa de necesar pentru a ajunge în rai și, prin urmare, nu e un lucru așa de important. În acest caz, adevărul, dragilor, este la mijloc. Vedeți, botezul nu este necesar pentru a ajunge în rai, dar este un lucru important. Dacă Hristos a început cu lucrul acesta de a fi botezat și spune ucenicilor săi să meargă în toată lumea să predice Evanghelia, dragilor, vreau să vă spun în dimineața aceasta că este foarte important. Acum, dacă îmi dați voie să clarific un lucru foarte important pentru fiecare dintre noi, și anume că nu doar noi baptiștii vorbim despre botez. Spunea un dicționar foarte frumos, Western Dictionary, zice, definește un baptist și pentru că dumneavoastră sunteți într-o biserică baptistă, eu sunt într-o biserică baptistă, el definește în felul următor. Spune un membru a unei confesiuni protestante care susține că botezul trebuie administrat numai credincioșilor și după mărturisirea credinței și prin scufundare și nu prin stropire, spunea el. Acum, dacă dați voie să clarific un lucru frumos, botezul nu este important pentru că așa spun baptiștii. Botezul este important pentru că așa spune Sfânta Scriptură. Vedeți, botezul nu este o idee baptistă, o idee care a fost adusă de anumiți oameni în lumea aceasta, ci este o idee pe care o găsim în Sfânta Scriptură și care este poruncită. Vedeți, când citim textul în dimineața aceasta, când vezi un prim punct în dimineața aceasta, care este simbolismul botezului, în textul pe care l-am citit mai devreme, veți vedea un lucru foarte important, că Domnul Iisus se duce și este botezat de Ioan Botezătorul. Și dacă v-aș întoarce în timp cu vreo 2000 de ani în urmă, în zilele Domnului Iisus, ați fi auzit un cuvânt grecesc folosit în limbajul cotidian pentru a descrie o varietate de situații. Și cuvântul acesta
este un cuvânt grecesc care este baptizo, care înseamnă a scufunda, a muia, băga sub apă, și era folosit în mod special în vremea aceea atunci când o navă intra în apă și se scufunda. Ba mai mult, în istorie veți găsi că era descris ca o pânză mare care atunci când vrei să o vopsești, să o băgai în acea soluție și ei numeau cuvântul acesta. Acum, în vechime am citit o ilustrată care spune în felul următor. În istoria bisericii, un evreu scrie despre botez, că un om a fost chiar omorât în momentul în care l-au ținut prea mult sub apă. Acum eu sunt păstor ca și dumneavoastră, ca mulți dintre slujitorii noștri, pe mulți aș mai ține un pic sub apă, după, nu știu dacă zâmbiți împreună cu mine, dar dacă a fost ținut sub apă, n-a fost tropit. N-a murit datorită că a fost doar tropit sau doar un pic pus pe cap, apă. Vedeți, pentru o lungă perioadă de timp, cuvântul baptizo n-a avut această semnificație religioasă. Dar vedem în Marcu, capitolul 1 cu 4, că spune așa, a venit Ioan care boteza în pustie, propovăduind botezul pocăinței spre iertarea păcatelor. Vedeți, Ioan a spus că botezul este un semn exterior al pocăinței interioare. De fapt, el a devenit atât de identificat cu noul sens al cuvântului, încât oamenii au început să-l numească Ioan Botezătorul. Vedeți, el a botezat oamenii care doreau să se pocăiască. Și acum este foarte important să vedem cum l-a botezat Ioan Botezătorul pe Domnul Iisus. Vedeți, în dimineața aceasta eu nu vorbesc de la mine, ci aș vrea să vedem ce zice Sfânta Scriptură. Mă gândeam în timp ce venea spre dumneavoastră că primul punct ar trebui să fi fost acesta. Cum este botezul nou testamentar? Sau care este adevăratul botez? Vedeți, versetul 9 ne spune că Domnul Iisus a fost botezat în Iordan. Versetul 10 ne spune că a ieșit din apă. Și acum este evident că motivul pentru care Iisus a ieșit din apă este pentru că fusese coborât în apă. Dar există un motiv pentru care Ioan, nu numai că l-a botezat pe Iisus în acest fel, ci și în acest loc. Ioan 3 cu 22 și 23 spune așa: după aceea, Iisus și ucenicii lui au venit în ținutul iudei și stătea acolo cu ei și boteza. Ioan boteza și el în Enon, aproape de Salim, pentru că acolo erau multe ape și oamenii veneau ca să fie botezați. Vedeți, afirmația aceasta că oamenii veneau să fie botezați este așa de revelatoare și așa de importantă pentru mine și pentru dumneavoastră în această dimineață, pentru că Ioan avea nevoie de apă, nu avea nevoie de apă mică, ci avea nevoie de apă mare. Și dacă botezul se făcea prin stropire, am putea lua și noi în dimineața aceasta, și poate chiar păstorul dumneavoastră, cu două pahare așa mai mari, v-ar stropi pe fiecare dintre dumneavoastră care sunteți aici și toți ar fi fost botezați. Dar nu asta s-a întâmplat, frați și surori, ci în Noul Testament spune că Ioan Botezătorul l-a băgat sub apă pe Domnul Iisus și l-a botezat. Și motivul este pentru că a fi botezat trebuie să te scufunzi în apă. Exact asta citim despre Domnul Iisus. Și citim acest lucru și despre un alt om în Scriptură. Dacă vă aduceți aminte de Filip, a poruncit să stea carul, s-a coborât amândoi în apă, spune textul, și Filip a botezat pe foame. Fapte 8 cu 38 spune: de ce este necesar să te scufunzi în apă? Pentru că pentru a fi botezat trebuie să fii sub apă. Noi, Roman 6 cu 4 spune așa: noi, deci, prin botezul în moartea Lui, am fost îngropați împreună cu El, pentru că după cum Hristos a înviat din morți, prin slava Tatălui, tot așa și noi să trăim o viață nouă. Vedeți, după cum a fost botezat deja, nu numai că te scufunzi în apă, ci ieși din apă. Și când am venit aici la dumneavoastră, m-am uitat și l-am întrebat pe frate Cornel, am zis: frate Cornel, cam multă apă aveți aici în baptistie. Și zice: fratele, trebuie multă apă. Și dau dreptate. Pentru că data trecută, la botezul nostru, de la Sighisoara, am pus așa de multă apă. Și am avut un tânăr care era așa mai mușchios. Și nu prea a vrut să se lasă așa de tot. Și mă bucur că nu este pe filmare, dar de obicei am intrat eu și Florin și eu l-a plecat în jos și Florin mi l-a plecat și mai jos, pentru că știți că dacă nu se scufundă, sunt unii frați în biserică care spun că nu-i botezat. Și l-am scufundat pe tânărul ăsta și la un moment dat mă întreabă, zice: de ce m-ai scufundat așa de tare?
Și am zis, măi omule, ăsta e botezul. Trebuie să te scufunzi sub apă, zic eu. Mama ta mi-a zis că trebuia să te scufunzi mai mult, mai devreme. Dar vreau să vă spun în dimineața aceasta, acesta este botezul nou-testamental, în care ne scufundăm, în care arătăm și facem așa cum a spus Domnul Iisus Hristos. Și fără îndoială, istoria ne spune că aceasta este modul în care Biserica primară practica botezul. Dragii mei, ceea ce facem noi în dimineața aceasta, și mă bucur tare mult pentru cei 5 care sunt în fața noastră. Domnul să-i binecuvinteze. E o mărturie în care noi spunem și mărturisim că Iisus Hristos este Domnul și Mântuitorul nostru. Acum, întrebarea care se ridică, cine se botează? Cine ar trebui să se boteze? Și indiferent de modul în care o persoană este botezată, întrebarea este foarte importantă. Cine trebuie să se boteze? Lucrul poate fi o surpriză pentru unii dintre dumneavoastră, dar în Noul Testament, fără excepție, singurul tip de botez practicat era ceea ce numim noi astăzi botezul credincioșilor. Este singurul pe care îl găsiți în Sfânta Scriptură. Am crescut într-o biserică baptistă, ca și mulți dintre dumneavoastră, și mi-aduc aminte că atunci când doream să-L urmez pe Iisus Hristos, trebuia să vin în fața bisericii. Când m-am mutat în Statele Unite și am mers la studii acolo pentru 5 ani de zile, mi-a adus aminte că eram într-o biserică baptistă americană și acolo, ca să vii la botez, era o bancă în față și se numea The Altar Call, așa spuneau americani. Și trebuia să meargă acolo persoana respectivă, să se îngenuncheze, să-și mărturisească păcatele și păstorul trebuia să stea lângă el și lângă ea. Și doar atunci putea să fie pregătit și să urmeze apoi cateheza și să fie botezat. Dar dacă ne uităm în Sfânta Scriptură, nu veți găsi lucrul acesta. Fără excepție, de fiecare dată când citiți despre cineva care este botezat în Noul Testament, acest lucru se întâmplă după ce acea persoană a crezut. După ce și-a dedicat inima lui Dumnezeu și niciodată înainte. Și uitați-vă, am câteva exemple pentru dumneavoastră în dimineața aceasta. Spune așa versetul: cei ce au primit provăduirea lui, Fapte 2:41, au fost botezați și în ziua aceea, la numărul ucenicilor, s-au adaus aproape 3.000 de suflete. Uitați-vă, au primit provăduirea și apoi au fost botezați. Ba mai departe, Fapte 8:12. Dar când au crezut pe Filip, care propovăduia Evanghelia, împărăției lui Dumnezeu și a numele lui Iisus Hristos, au fost botezați atât bărbați cât și femei. Uitați-vă, iar secretul este, au primit propovăduirea, au crezut pe Hristos și apoi urmează botezul. De când își urmeau ei drumul, au dat peste o apă, știți textul, și famenul a zis: uite apă! Ce mă împiedică să fiu botezat? Vedeți, uitați-vă și aici, botezul este în urma credinței. Filip a zis: dacă crezi din toată inima ta, se poate. Famenul a răspuns: cred că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. A poruncit să stea carul, s-au coborât amândoi în apă și Filip a botezat pe famen. Dragii mei, uitați-vă ce progresie este. În urma predicării cuvântului, în urma primirii cuvântului lui Dumnezeu, oamenii aceștia fac următorul lucru. Nu sunt forțați, ci ei decid și spun: vrem să urmăm porunca lui Dumnezeu, vrem să facem lucrul acesta. În timp ce Petru încă vorbea, spune Fapte 10, Duhul Sfânt a coborât peste cei care ascultau cuvântul. Și 10:47 spune așa: se poate opri apa ca să nu fie botezați? Aceștia care au primit Duhul Sfânt ca și noi și a poruncit să fie botezați în numele Domnului Iisus Hristos. Atunci l-au rugat să rămână câteva zile cu el. Vedeți, mai găsim iar în Fapte 10:44, 47 și 48, de liceul din Filip. Vedem textul acesta. Spune că i-a scos afară și le-a zis: domnilor, ce trebuie să fac ca să fiu mântuit? Am pe cineva într-o biserică care de fiecare dată tot îl întreb. Zic: ori în primăvară, ori în toamnă este botez. La care dintre ei? Și vine la biserică, nu exagerez, înainte să fiu eu păstor, este în biserica respectivă. Și i-am zis domnului respectiv, am zis: mă, cât timp mai trebuie să treacă să decizi să faci pasul acesta? Pentru că, uitați-vă, spune, i-a scos afară și le-a zis: domnul, ce trebuie să fac? Deci el pune întrebarea aceasta.
ăștia i-au răspuns. Crede în Domnul Iisus și vei fi mântuit tu și casa ta. Și au venit și au vestit cuvântul Domnului. Uitați-vă, este o progresie. Vrei, ascultă cuvântul, atât cât și tuturor celor din casă lor, și temnicerul l-a luat cu el, chiar în ceasul acela din noapte, de-a spăla rănile și au fost botezat îndată, el și toți ei. Acum observați tiparul acesta care se conturează. Oamenilor li s-a prezentat Evanghelia și ei au răspuns Evangheliei și au fost botezați. Și aș vrea să mai adaug că Biblia spune foarte clar că nu trebuie să fii botezat pentru a fi mântuit. Dar apa nu mântuiește pe nimeni. Indiferent că este o lingură, că este un rezervor sau este un bazin mare. Singurul care poate să mântuiască este Iisus Hristos. Și sângele lui Hristos este Cel care ne curățește pe noi toți de păcatele noastre. De unde știu lucrul acesta? Uitați-vă, 1 Ioan 1:7. Dar dacă umblăm în lumină, după cum El însuși este în lumină, avem părtășie unii cu alții. Și sângele lui Iisus Hristos, Fiul Lui, ne curățește de orice păcat. Noi suntem adunați aici în numele Domnului Iisus Hristos. Suntem frați și surori datorită lui Hristos și datorită jertfei sale supreme care a făcut-o. Și o persoană nu este botezată pentru că a mântuită. O persoană este botezată pentru că a fost mântuită și vrea să arate că a fost mântuită și să spună tuturor. Dragilor, de aceea noi nu practicăm botezul copiilor mici. Nu pui o verighetă pe degetul unui copil și apoi aștepți ca acel copil să crească și să se căsătorească. Abia când ajunge matur și este suficient de mare pentru a-și alege un soț sau o soție și după căsătorie primește verigheta. La fel cum verigheta trebuie pusă numai pe degetul unei persoane căsătorite, botezul trebuie să fie făcut numai unei persoane care este credincioasă, care crede în Iisus Hristos și care a hotărât de bună voie să-L urmeze pe Domnul. Acum, întrebarea care se pune, următoarea, este care este semnificația botezului. De ce trebuie să fac botezul acesta? Și sunt 3 cuvinte pe care vreau să vi le împărtășesc în dimineața aceasta și dacă le veți nota, sper să vă aduceți aminte de ele. Dumneavoastră care sunteți cu părul alb, dumneavoastră care sunteți mai tineri, vine vremea când trebuie să spuneți toate copiilor, toate nepoților, de ce este important lucrul acesta. Dragii mei, a te boteza este asculta de porunca lui Dumnezeu, e automat. După versetele care le-am citit și până acum vă dați seama foarte clar că oamenii aceștia, în urma auzirii cuvântului, au știut un lucru foarte important. Trebuie să facă și următorul pas, și anume botezul. Vedeți, primul lucru care este foarte important, de ce? Primul cuvânt este identificare. Gândiți-vă la momentul acesta. După ce a fost botezat Iisus, vedeți, Domnul Iisus nu era păcătos. Domnul Iisus nu avea nevoie să devină credincios. El este Cel care ne pune credința în El. El nu-și mărturisea credința în Dumnezeu, ci El era Dumnezeu, spune Scriptura. Vă amintiți ce a spus Domnul Iisus? Am venit să împlinesc voia Tatălui care mă trimis. Pentru că Domnul Iisus a dorit să fie ascultător în fața Tatălui Ceresc. A dorit să asculte de Dumnezeu în toate. Un motiv foarte important, a venit să se identifice cu omul păcătos. El era fără păcat. El era Fiul perfect al lui Dumnezeu, care urma să moară pentru păcatele noastre. Dar voia Tatălui era ca El să umble printre noi timp de 3 ani și jumătate. Și El și-a început slujba, identificându-se cu oamenii păcătoși. Și vedeți, atunci, de ce s-a botezat Domnul Iisus? Acest lucru este foarte important. Motivul pentru care Domnul Iisus a fost botezat este direct legat de motivul pentru care și noi trebuie să ne botezăm. Botezul este un mijloc de identificare. Când Iisus a fost botezat, El s-a identificat cu noi și ne-a dat un exemplu de urmat. Iar când suntem botezați, ne identificăm și noi împreună cu El. Cum funcționează acest lucru? Botezul este imaginea fizică, spune un autor, a Evangheliei, dată de Dumnezeu. După cum știți că Evanghelia este faptul că Iisus a murit pe cruce pentru păcatele noastre, că a fost îngropat și că a 3-a zi a înviat din morți, exact asta reprezintă botezul. Moartea, îngroparea și învierea lui Iisus Hristos. În Roman 6, cu versetul 3 și ce spune frumos. Nu știți că toți am fost botezați în Iisus Hristos? Am fost botezați în moartea Lui? Versetul 4 spune, noi deci, prin botezul în moartea Lui, am fost îngropați împreună cu El. Pentru că după cum Hristos a înviat din morți, prin slava Tatălui,
tot așa și noi să trăim o viață nouă. Amin. Când citești versetele acestea și pasajul acesta, vei vedea foarte clar, primul lucru, moartea lui Iisus. Vedeți, am fost botezați în moartea Lui. Vedeți, al doilea lucru, îngroparea lui Hristos. Am fost îngropați împreună cu El, spune textul. Și a treia, învierea lui Hristos, așa cum Hristos a înviat din morți, uitați-vă în text, și noi trăim o viață nouă. Botezul este un mijloc de identificare care ne identificăm cu ceea ce a făcut Hristos pentru noi. Dragul meu, nu știu unde te afli dimineața aceasta, dar dacă n-ai făcut pasul acesta, nu te-ai identificat încă cu Hristos. Nu-i de ajuns doar să spui că îl cunoști pe Hristos, ci trebuie să faci următorul pas, să-L urmezi pe Hristos și Domnul să te ajute. Pentru că al doilea cuvânt este mărturisire. Așa cum v-am spus deja în Noul Testament, mărturisirea credinței nu înseamnă doar să mergi în fața bisericii și să spui, da, cred ce a făcut Hristos. Și uitați-vă la toți oamenii lui Dumnezeu, când au primit Evanghelia, au mers la următorul pas. Și au mers și au fost botezați în numele lui Iisus. Vedeți, nu este... Mi-am adus aminte și acum nu e soția cu mine și pot să spun lucrul acesta. Dar când m-am căsătorit, acum 19 ani, urmează să facem 20 de ani de căsătorie, când m-am căsătorit, mi-am pus verigheta pe mână. Nu era necesar să pun verigheta pentru a fi căsătorit, dar am pus-o pentru a arăta că sunt căsătorit. Dacă o dau jos, asta nu înseamnă că nu mai sunt căsătorit. Vedeți, port inelul acesta și astăzi pentru a arăta că sunt un bărbat căsătorit. Vedeți, inelul nu mă face căsătorit. Inelul arată că sunt căsătorit. La fel cum inelul de logon arată că sunteți logodit, botezul arată că sunteți credincioși în Iisus Hristos și că îi aparține Lui. Așa că te întreb în dimineața aceasta, cui ai aparțin? Și trebuie să arăți lucrul acesta, să nu-ți fie rușine. Am auzit despre un tânăr care a mers la biserică și s-a dus la școala duminicală, la tine. Și a auzit Evanghelia în dimineața aceea și în timp ce era la biserică, a zis, băi, vreau să urmez pe Hristos. Vreau să fiu și eu. Și s-a dus la liderul de tineret care era în locul acela și după ce s-a terminat, slujba liderului a spus să meargă la pastor și să-i spună că a primit Evanghelia, a primit pe Hristos și vrea să facă următorul pas, vrea să se boteze. După ce s-a terminat slujba, s-a dus la pastor și a uitat cuvintele pe care le-a spus. Și când a ajuns la pastor, s-a uitat în sus, în fața lui, cred că de emoție, a spus, pastore, astăzi am fost mântuit, vreau să mă anunț. Și s-a uitat așa pastorul la el, cum să te anunți? Dar dacă stai un pic și te gândești, acesta este botezul. Este anunțul tău către lume că ai devenit un credincios în Iisus Hristos, acceptând moartea, îngroparea și învierea Lui ca plată pentru păcatele tale. Asta facem noi. Anunțăm întregii lumi și spunem că aparținem lui Hristos și de astăzi înainte umblăm împreună cu Hristos. Dragii mei, astăzi e o zi mare pentru voi. O zi care nu o să uitați niciodată. O zi care, mă rog ca Dumnezeu să vă aducă aminte de ziua aceasta. Ziua în care mărturisiți în fața tuturor că ați ales pe Hristos. Și asta e cea mai importantă decizie. Cea mai importantă decizie nu este cu cine te căsătorești. Importantă și asta. Cea mai importantă decizie nu este la ce facultate vrei să mergi. Ci cea mai importantă decizie pentru noi toți care suntem aici, să știi că ești al lui Iisus Hristos și că aparții lui Iisus Hristos. Să știi că ești mântuit. Dragul meu, viața este așa de scurtă. În ultima vreme am fost la așa de multe mormântări, frați și surori. Am avut săptămâni că am avea una pe zi. Și am zis, nu mai pot. Prea multe. Dar știți ce mi-am dat seama? Că marea majoritate a mormântărilor care am fost, nu au fost cei care aveau 70-80 de ani. Ci marea majoritate care au fost în ultima vreme, așa de tineri erau. Și mi-am dat seama că viața este așa de scurtă. Credeți că cei care au plecat n-au avut cei vise ca ale noastre, că vor prinde bătrânețea, că se vor bucura, că vor dea copiilor lor. Toți vrem și toți visăm lucrul acesta. Dar, dragul meu, vreau să spun ceva în dimineața aceasta. Plecarea din lumea aceasta este inevitabilă și poți să pleci într-o clipită. Și așa de scurtă este viața. Dar cum pleci din lumea aceasta este foarte important. Pleci împreună cu Hristos sau pleci fără Hristos. Pentru că dacă l-ai pe Hristos, ai viața. Nu ai pe Hristos, nu ai viața.
Dragul meu, următorul punct în dimineața aceasta este că Hristos este Cel care ne transformă. Ori de câte ori o persoană este botezată, ea ilustrează moartea, îngroparea și când intră în apă, și când iese din apă, ilustrează învierea. Ei bine, botezul este menit să fie o imagine exterioară a unei schimbări interioare care a fost adusă de moartea și îngroparea și învierea lui Iisus Hristos. Acum, în lumina acestor lucruri, vedeți, fiecare dintre noi trebuie să mărturisim. Trebuie să mărturisim. Avem la mine cineva și-o zis, frate Sabin, nu poți să mărturisești pe locul meu. Frate Sabin, dar eu am fost crescut într-o familie de credincioși, baptiști, nu? Nu mă treci și pe mine direct în registrul bisericii și mă faci membru bisericii. Sunt de acord să fiu și să dau zecioară la biserică. Și am zis, dragul meu, nu așa merge. Mântuirea nu este că te trece fratele Cornel într-un registru, ci mântuirea este personală și este cu Dumnezeu. Mântuirea nu se poate fără Hristos. Nu poți ajunge la Dumnezeu decât prin Iisus Hristos. Vedeți? Dacă mărturisești cu gura ta că Iisus Hristos este Domnul vieții tale, cerându-ți iertare și să te ierte Domnul de toate păcatele, nu Biserica Baptistă te ierte, ci Hristos este Cel care te iartă. Pentru că El a murit pentru păcatele noastre. Și El îți iartă păcatele. Și Scriptura spune că ne scrie numele în cartea vieții. Important este ca numele tău nu să fie scris într-un registru al Bisericii, ci să fie scris în cartea vieții mele. Așa că te întreb în dimineața aceasta, este numele tău scris în cartea vieții? Dacă nu, nu pleca din locul acesta. Pentru că Domnul ți-a mai dat încă o zi. Și ziua aceasta este ziua care Domnul te-a adus aici. N-am știut că o să fiu cu dumneavoastră în dimineața aceasta cu câteva săptămâni în urmă. Dar dacă Domnul te-a adus aici și m-a adus și pe mine, este că să mai auzi încă o dată Evanghelia, dar întrebarea este ce faci cu Hristos? Spunea un autor foarte frumos. Domnul Iisus a murit pentru păcatele tale, crezi că El a fost îngropat, crezi că a fost înviat dintre cei morți și crezi că alții ar trebui să audă despre credința ta? Dacă vei spune da, spune autorul acesta, următorul pas este să-L urmezi pe Domnul și în apa botezului. Vreau să închei în dimineața aceasta una dintre cele mai frumoase scrisori pe care le-am auzit eu. E un frate păstor care i-am cerut permisiunea și am zis, te rog frumos, lasă-mă să citesc, oriunde mă duc să citesc lucrul acesta. Și între timp el a scris-o și a băgat-o și într-o carte. Și el a primit o scrisoare de la o doamnă din biserică. Și femeia aceasta venise la biserică de multă vreme. Femeia aceasta, Domnul îi vorbise de mulți ani. Și scrie scrisoarea aceasta în felul următor. Spune, în ultimele zile m-am rugat ca Duhul Sfânt să mă ajute să fiu prompt în ascultarea poruncii. Domnul a readus discuția și subiectul botezului credincioșilor. De ani de zile, de la vârsta de 15 sau 20 de ani, mi-a vorbit inimii mele despre faptul că eu nu eram mântuită. Cineva care era aproape de familia noastră m-a încurajat să revin din nou la biserică. Totuși, abia 2 ani mai târziu am fost mântuită. Când am auzit cuvântul lui Dumnezeu și am crezut toată Scriptura, l-am rugat pe Domnul Iisus să fie mântuitorul meu personal. M-am rugat acum câteva zile, spune ea. Am realizat că Domnul Iisus nu era mulțumit că am tot amânat planul Său pentru mine. Cel de a mă boteza ca un credincios adevărat. Satana de multe ori mi-a spus, lasă că poți să faci asta mai târziu. Lasă să faci și tu la bătrânețe. Cum o fac toți acum? Poți împlini planul Domnului mai târziu. Pentru viața ta. Dar atunci am simțit că Domnul m-a pus în fața unei întrebări grele. Vei sta în fața tronului meu ascultător sau neascultător? Și ea spune așa, închei scrisoarea spunând, vin să mă botez, pentru că doresc să fiu credincioasă poruncii lui Dumnezeu și ascultătoare de porunca lui Hristos. Și a fost botezată. Mă gândesc în dimineața aceasta, toți care sunt aici, ai putea să spui, frate, da? Asta a fost atunci. Am ascultat în drum ce venea spre dumneavoastră despre un om în vârstă a fost dat la știri
nu la noi, în Statele Unite. Și omul acesta a fost dat la știri pentru că a vrut să se boteze. 64 de ani, bolnav de cancer de plămâni. Era sub aparate și s-a dus doctorul să-l întrebe, știi, din ultima tactică, ce faci? Și doctorul i-a spus, care e dorința ta? Și omul ăsta așa senin i-a spus, n-am o singură dorință, doctor. Și dorința este să mă botez. Și doctorul a spus, măi, omule, dar e cam târziu. Ești legat la aparate, nu mai putem face nimic pentru tine. Înțelege că e foarte greu lucrul acesta. Și a zis, doctore, m-a întrebat care e ultima dorință. Și dacă asta e dorința, nu poți tu să mă împlinești. Și doctorul a plecat de acolo și a zis, lasă-te, trimit pe capelan. Capelan era un pastor baptist. Și s-a dus capelanul la el și a zis, mă, uite, știi, e fain ce vrei, dar e tare greu. Trebuie să fie lângă tine 3 doctori, 3 asistente. Trebuie să te ieși foarte greu și s-ar putea să mori. Și s-ar putea să mori când te va scufunda, pentru că tu vrei botezul prin scufundare. Și s-a uitat omul acesta la pastor și a zis, tu mă împiedici pe mine să mă botez? Nu asta e porunca lui Iisus Hristos? Nu asta mi-a zis Hristos să fac? Asta este ultimul lucru, ultimul vis. Este să mă botez. Pastorul se duce la familie și spune, nu poți să vorbești cu ea, că nu știu, cred că datorită medicamentelor, nu mai gândește bine. Și îi dai tare greu. Și familia s-a întors către el și a zis, domnul pastor, ne rugăm de 10 ani pentru tata să se boteze. Și după 10 ani, Domnul îngăduie lucrul acesta. Și asta e o poruncă a lui Hristos, trebuie să o facem. Duminică dimineața s-au adunat cu toții, 3 doctori, 3 asistente, l-au băgat într-un bazin, l-au scos la viață. Și a închis ochii, spune episodul acesta. Și a închis ochii și a deschis ochii în Împărăția Lui Dumnezeu. Frați și surori, niciunul dintre noi nu suntem legați la niciun aparat. Și ești sănătos. Este Hristos Domnul tău? Ai făcut și pasul acesta de a-L urma pe Hristos și a spune tuturor că este lui Hristos. Haideți să dăm la o parte toate scuzele și toate lucrurile pe care le avem. Și alegem dimineața aceasta să asculți pe Hristos. Și Domnul să ne ajute. Amin.